Vă salut, dragi prieteni, și bun găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă prezint această livadă, o livadă care am început să o curăț ieri, dar nu am avut timp să o termin pentru că este destul de mare. Aici se pot observa câțiva pomi care sunt curățați. În această parte sunt pomii care nu sunt curățați, se poate observa lejer diferența. Și dacă tot am început această lucrare, vreau să vă dau și dumneavoastră câteva idei de afacere, o afacere de familie care poate înflori mai în timp, dar este o afacere sigură, pentru că pomișorii încet încet cresc, se dezvoltă și puteți avea surpriza ca în câțiva ani să aveți fructe care valorificate în mai multe feluri. Vă pot aduce niște câștiguri destul de mari, pot spune. Aceasta este o livadă de prun gras, vânăt de arjan și ceva bistițene, prune de țuică, spun eu, care pot spune că aici în zonă le merg foarte bine acestor soiuri și, după cum puteți observa, pomișorii s-au dezvoltat destul de bine și frumos. Vedeți, coroanele pomilor sunt destul de bine conturate. Am optat pentru aceste coroane pentru ca omul să aibă parte de cât mai multe fructe. Ce vedeți dumneavoastră acolo pe mijloc este semnul unei invenții de-a mea. Este un stativ, să-i spun, sau, mă rog, un suport prin care poți asigura ramurile încărcate de fructe să nu se rupă. Niște proptele, să spunem. După cum puteți observa, această livadă este destul de bine aerisită. Haideți să vă iau și câteva cadre de aici. Așadar, aceștia sunt oamenii care ar trebui să vă dea explicațiile de pe internet, oamenii care, într-adevăr, fac ceea ce prezintă. Mai sunt și actori care prezintă anumite clipuri, mă rog, cu niște picanterii pe acolo, dar pe această cale mulțumesc publicului meu că la aceste filmulețe eu vă prezint realitatea, domnule, vă prezint ceea ce trebuie să facă un om: să aibă fructe, să aibă o livadă cu pomi sănătoși, fructe, și toamna să aibă ce băga în tocitoare, mă rog, în butoi. Dacă vreți să aflați, eu știu cum se numește, nu știu, al 7-lea mugure după o creangă de 12 ani la un soi de nu știu care pom, căutați, actorii au scenarii bine pregătite și vă pot da informațiile necesare. Deci, revenind, aici avem pomii curățați. Aici sunt pomii care nu sunt curățați, acum mă pregătesc să-i termin, pentru că ieri chiar nu am avut timp. Eu am muncit destul de mult, dar cât ai fi de optimist și de vrenic, nu reușești. Mai bine, mai puțin și bun decât mult și prost. Deci, astăzi vreau să vă prezint această mică afacere. Observați, distanțele între pomi sunt undeva la 4 metri, între rânduri, să spun așa, iar distanțele între pomi, plantați, tot 4 metri. Observați, coroana a fost făcută în așa fel încât prunele să dezvolte și să crească cât mai lejer, dar să aibă foarte mult loc printre aceste rămurele care, observați, sunt garnisite peste tot cu buchete mici de rod. Și pomii au fost curățați de când erau capădege, de când au fost plantați de către mine. Această livadă o prezint cu mare drag pentru că sunt pomișorii, sunt la fel ca și copiii mei, văd crescândă și chiar mi-e drag să prezint anumite livezi unde lucrez în fiecare an, fie că vorbim de o tăiere, de o stropire și nu numai. Oameni buni, dacă doriți să vă faceți o livadă și aveți de gând să începeți o mică afacere de familie, în primul rând trebuie să aveți un loc, un spațiu, cu o expunere cât de cât prielnică, adică să aveți lumină, pur și simplu, să nu fie umbrită zona de alți pomi mult mai înalți. Observați că aici în zonă, o să vă arăt și puțin mai sus, nu sunt pomi cu o talie mare. În al doilea rând, pământul trebuie să fie un pământ cât de cât fertil, adică să aibă un pH, nu știu, peste 5. pH-ul puteți verifica cu un pH metru, dar sunt multe semne ale terenului care vă poate arăta că este fertil sau nu. După aceea, trebuie să luați în calcul o sursă de apă în apropiere. Vedeți aici, acest domn are un bazin care periodic îl are plin cu apă.
el o să mai pună unul mai sus și să vină prin picurare. Și, nu în ultimul rând, căutați ca terenurile să fie cumva încercuite, protejate de anumite animale care vă pot afecta serios pomii, mai ales în perioada după plantare, când pomii sunt mai tineri. Observați aici în acele cadre că acești pomi care sunt mai micuți au fost protejați cu anumite plase. Eu am dat și alte idei cum se pot proteja acești mici pomișori împotriva animalelor cu ajutorul unor peturi tăiate și băgate pe partea inferioară a tulpinei. Între timp s-au copiat ideile mele și au fost prezentate cu mai multe picanterii de către acei actori care vă povesteam mai devreme și prin acele protecții reușiți să salvați pomișori. Deci, v-am explicat puțin despre sol și, nu în ultimul rând, despre zona unde puteți să-i plantați. În al doilea rând, nu plantați pomi în zone în care credeți dumneavoastră că nu merg. Adică mai vă uitați stânga-dreapta și la vecini. Cum o fac eu acum, vedeți? Cât vedeți cu ochii aici sunt numai pruni. Pentru că odată plantate anumite soiuri care nu merg în zona, adică nu te-a pus să plantezi cireș în zona de munte, cireș de mai. O să fac el câteva cireșe, dar nu o să fie ce trebuie. Și după ce v-ați ales soiurile bine și aveți și anumite recomandări, căutați ca orice centimetru de teren să fie, eu știu, folosit în favoarea dumneavoastră. Adică, dacă optați pentru o coroană care pleacă de undeva de mai jos, cum este aici, sunt sigur 100% că orice om o să folosească decât iarba care crește în jurul pomișorului. Indicat este să-l săpați. Dar aici în zonă, fiind o zonă mai sălbatică și cu mulți mistreți, omul nu a făcut acest lucru pentru a nu da idei celorlalți mistreți să vină să râme și să distrugă rădăcinile de suprafață, care din punctul meu de vedere sunt mult mai importante decât celelalte rădăcini de adâncime. Subliniez, răutăcios ce o să zic, că cum nu sunt bune toate rădăcinile, studiați și vedeți pe ce este vorba. Și aici omul nu i-a săpat, dar în schimb, omul din greșeli învață, an de an băga gunoi. Și odată cu gunoiul care îl aducea de la graj, erau și anumite boabe, anumite părți din cereale nedigerate de stomacul animalelor, care făcea să aducă mistreții în livezi. Deci atenție, când puneți gunoi putred, gunoi bine fermentat, să nu aprindeți imaginația mistreților ca ei să vină să vă distrugă pomișorii. După cum puteți observa aici în zonă, s-a muncit destul de mult. Aceștia sunt pomișorii care sunt curățați deja. Aceștia i-am făcut eu ieri. Deci în toată prezentarea care o vedeți, atât am muncit eu într-o zi. Sunt oameni care vă prezintă anumite clipuri cu o foarfecă în mână și vorbește o jumătate de zi lângă un pom, taie 2 crengi. Și o parte dintre oamenii care îi văd bine pregătiți în teorie, aleg să urmărească acele clipuri, și sunt oameni, cum sunt și eu de altfel, care pun accent mai mult pe practică, adică omul are nevoie de fructe. Asta e, că toamna nu-i spui la tocitoare sau la butoi, băi butoiule, vezi că uite, e acolo un strat al scoarței care se numește într-așa fel. Da, trebuie să știi și aceste lucruri, pentru că în viață găsești fel și fel de oameni și trebuie să dai niște explicații. Dar interesul este ca omul să aibă fructe. Și cred că asta ne interesează pe toți. Fructe, pomi sănătoși și perioada de fructificare să fie anual, nu un an da și 7 nu. Mai este o zonă puțin mai sus, cu pomișorii curățați de mine, se pot observa intervențiile. Crengile deja au fost adunate de ieri. Deci am un prieten aici care e livada lui și nu cădea bine crenguța și l-a adunat. Oameni vrenici, domnule, ce să mai? Tot respectul. Aici observați niște râmături. La fel, este o livadă în devenire, această zonă, o livadă care, din punctul meu de vedere, aici avem mult de muncă. Omul a căutat să scoată absolut toți pomii care au fost mai bătrâni și în același timp a scos buturugile cu un utilaj. Cineva spunea într-un comentariu: domnule, dacă îmi dai o sapă și nu știu mai ce, scot o rădăcină într-o oră. Eu cred că te-ai și la marnic, prietene. Cred că muncești o zi întreagă. Uite ce e aici. Observați.
Este destul de bine aerisit acum, dar terenul ușor o să arate ca cel care vi l-am prezentat în prima parte a clipului, adică acel teren bine mărunțit, frezat cu motocultor, pentru a nu mai da voie rădăcinilor și tot felul de arbuști să crească. Adică omul distruge tot ce înseamnă rădăcină. Și doar așa poate să vadă orice om de rând care vrea să-și facă o livadă, cam cât este de lucru, cam ce ar trebui făcut și priviți și dumneavoastră ce se vede aici. Sunt zone care le vizitez anual și unde, din fericire pentru mine și pentru proprietari, avem ambii de lucru. Eu cu tăiatul, dânsii cu adunatul crengilor și eu știu restul de întrețineri până când culeg fructele. Sunt zone sălbatice, după cum puteți observa, nu sunt case în zonă, dar oamenii sunt harnici, îi laud și chiar sunt de lăudat și își îngrijesc terenurile, nu se fură între ei și totdeauna este loc pentru o bună conviețuire între ei și animalele care sunt crescute din iarba care o vedeți dumneavoastră pe aici, pe sub acești pomișori. Deci, oameni buni, dacă vrei să-ți faci o livadă, după ce ai văzut acest clip, în primul rând, gândește că dacă vrei să faci bani, trebuie să investești bani. Din nimic poți face ceva, dar și din mult poți să ajungi la nimic. Și dacă dorești să faci astfel de afaceri și astfel de lucrări, poți să iei în calcul și ceea ce o să-ți arăt eu în minutele următoare, adică tăierea unui pom pe rod. Ceea ce vă arăt eu, nu știu dacă pot să vă arate mulți, pentru că acestea sunt niște mici secrete care le știu decât oamenii care chiar fac ceea ce prezint, nu prezint ceea ce nu fac. Haideți să mergem unde avem scara acolo și să vă prezint această tăiere pe rod, ca să aveți idee și dumneavoastră ce trebuie făcut în momentul în care vrei să ai cantitate. Este și calitate, dar subliniez cantitate. Oamenii, v-am spus și că vreau să vă arăt ce înseamnă o tăiere la un prun într-o livadă pe rod. Ce se întâmplă? Observați această coroană. Coroana, din punctul meu de vedere, arată bine. Cei care nu le plac aceste tipuri de coroană, e treaba dânșilor. Fiecare face ce vrea în grada lui și cum știe și cum vrea. Observați, toată această zonă este garnisită cu spini, rămurele anuale, plus multe alte ramuri care rodesc. Eu din acești pomi trebuie să scot decât anumite ramuri bolnave, anumite ramuri care prezintă urme de boală, care s-au uscat, mai sunt lovite, crăpate, fisurate, dar și anumite ramuri care după an eu le las și văd cum cresc. Nu cresc bine, le scot. Tăierea pe rod înseamnă în felul următor. Totdeauna când tai un pom trebuie să creezi echilibru acela între partea verde și fructe. În momentul când lași mai multă verdeață, adică frunze, lăstari și generezi anumite creșteri, rodul fructelor să fie puțin mai mari, de calitate, dar nu o să fie cantitate. Eu când tai acești pomi prin livezi, pe rod, cum spun eu, caut să asigur o cantitate mai mare de rod, adică nu generez foarte multe creșteri. Observați și la acest pom, pentru că este un pom care nu a generat foarte multe creșteri. Observați, ceea ce oamenii care știu bine cu ce să mănâncă acest lucru au idee, explicațiile necesare. Adică omul care curăță pomii, după an pe an își lasă anumite ramuri, îi taie, îi curăță, și respectul și toată aprecierea față de omul care ți-a tăiat anul acesta un pom, ți l-a curățat și anul următor taie mai puțin. Pentru că el știe ce taie acolo, ca să nu vii să aduni an de an mii de crăci. Am văzut clipuri, știu despre ce este vorba, nu intru în amănunt. Deci tăierea pe rod înseamnă să lași mult mai mult rod și nu generezi creșteri nedorite și în același timp aerisirea, care o exemplific în fiecare clip, este puțin mai redusă. Deci dumneavoastră vedeți, eu intru cu foarte mare ușurință aici în centru, am ajuns în centrul pomului, dar sunt cazuri în care această
zonă de interior a pomului este mult mai mare, mai dezvoltată. Problema se pune în felul următor. Dacă vrei să ai un pom care să-ți rodească foarte mult, observați, de la sol până la începutul coroanei, undeva la 60 de centimetri, coroana până în partea superioară undeva maxim 3 metri. Acești pomi, credeți-mă, rodesc foarte bine, foarte mult. Eu ar trebui să vă arăt fiecare crenguță cum se taie. Eu vă explic, pentru că doar cu foarfeca și prin explicații pe care le-ați dobândit, le-ați învățat, să spun, de la oamenii care chiar lucrează în aceste zone, în aceste plantații, le puteți pune în aplicare pe pomul dumneavoastră în gospodărie. Deci încercați să scoateți absolut tot ce înseamnă ramură care prezintă anumite urme de boală. Vedeți, aceasta este aproape uscată. Se formează ochiul la un moment dat și nu mai știți despre ce este vorba. Adică te duci exact unde trebuie. Scoateți cei bolnavi și unde aveți ramuri care sunt garnisite cu rod, încercați să nu interveniți la ele. Ramurile de tip lacom, uscătură și cam atât cureți la un pom care e deja pe rod și este în putere. Nu te-ai pus să tai absolut tot pe acolo, scurtezi tu că ți s-a părut ție nu știu ce, că o să transformi prunii aceștia care arată într-un anumit fel în niște mături. Și atunci pomul, în loc să-ți îngrijească fructul, o să îngrijească măturile. Deci, oameni buni, haideți să mă vedeți puțin și la față, să vedeți că sunt eu. Barry Carey, Beața la țară cu Daniel. Deci, oameni buni, dacă doriți să faceți astfel de lucrări, să aveți astfel de pomi sau o mică livadă pe care v-am prezentat-o eu în minutele acestea, încercați să faceți totul cu cap, cu scule modeste la preț. Degeaba ți iei tu nu știu ce sculă de nu știu câte milioane, mâna și capul face tot. Nu vă apucați să luați telescopice din acelea, că oameni buni, credeți-mă, acele telescopice sunt pentru crengi groase. Când vedeți un om că încearcă să vă explice și taie el cu nu știu ce telescopică, aia este pentru explicații, pentru imagine, pentru impresie artistică, mă rog, să arate cât de inteligent și cât de șmecher și de cât lista continuă. Nu poți tăia ramuri, de exemplu aici, cu acea foarfecă. Deci o foarfecuță cât de cât la preț. Învățați de prin cărți și de la oamenii care chiar știu cu ce să mănâncă această meserie și puneți în practică la dumneavoastră în familie. Doar în familie, cu ai dumneavoastră din zonă. Nu băgați neamuri, mai ales neamuri. Nu băgați în afaceri neamuri, feriți-vă, sunt pățit. Nu am timp să vă povestesc. Dumneavoastră cu soția și copiii maxim și veți avea rezultate super bune. Căutați să faceți aceste lucruri calm, gândite, toate lucrurile puse cap la cap, trageți linie, vedeți investiție, profit și doar atunci puteți să vă faceți o imagine dacă afacerea se merită sau nu se merită să fie pusă în practică. Dar, din punctul meu de vedere, și credeți-mă, știu bine ce vorbesc, ceea ce vedeți aici, și nu numai aici, în multe locuri, sunt afacerile de viitor. Produci mâncare, produci aur. Toate cele bune. Pruni tăiați pe rod. Numai bine.